Pavelor, slavelor, fotovancuri, clavelor. Păi fotovancuri și încăcat, păi de ce n-ați venit când am tocat, bă? Păi de ce n-ați venit la liturghie? Păi să vezi părințile că a fost pișelie. Păi nu cumva vreți să jupui o piele de porcoaie să vă fac manta de ploaie? Sau să jupui coelii de piele să vă fac o pincele? Doamne miluiește! Ia treceți-n strană, futu-vă-n vrană. Amin. Păi cam să vă citesc fumul leptoi și-o să fut una dă-n pui. Dar așezați-vă mai puțin tele după puterea pulii mele să nu vă așezați prea multe că nu vă poate, paica. Fute! Ioane, dascăle treci la ușe să-mi iasă vrămătușe cele tinere ale mele, cele bătrâne ale tale. Păi cam să vă citești și o pisal freie să mi dau și la cingie. Dar vă rog eu pe toți sfinții să nu-mi o îmbuși pe ascult.